Eu fac video ăsta pentru pațanul ăla care o zis că tractorul ăsta e o rablă, da? Ascultă, băi, turcului cum lucrează tractorul ăsta. Uite și să vezi dacă e o rablă tractorul ăsta. Tu auzi în tine muzical cum lucrează tractorul ăsta. Turistule. Tu mă că n-ai văzut tractorul în viața ta, băi, omule, băi. Nu sudi, băi, pe... Niciodată nu sudi, eu încerc scuze că am luat așa grupa, niciodată nu sudi după pățișarea omului și după tractorului și așa mai departe. Da, e vechi. E vechi, nu-i vorbă. În schimb, nu curge, uite, nu curge, un șerus nu curge la mâncă. Da, e cam mascarit, asta e treaba, nu arată preghine. Dar nu curge în șire, băieții. Nu curge în șir. Da, unul curs, e mai mascărit, e... Da, într-adevăr, e mascărit, se vede că... Dar în schimb are un lucru cum atât zice, băieții, care înțelege și tractoriști vreau să înțeleagă. Sunt băieți, văd, care apreciază, dar sunt unii că scriu numai niște caduri.